Wow! Ce frumos pictezi, Dario! Astăzi pictăm cu apă. Papa! Nu-i nimic, ridic-o. Punem altă apă. Vreau altă apă, mama. Vreau altă apă. Nu spune mama altă apă. Vreau apă. Că l-am pulsat. Am văzut că ai vărsat. Nu-i nimic. Hai, pune pe masă. Gata. Nu e nicio problemă. Oricum e de pictat cu apă. Important e ca tu să pictezi. Să vezi ce culori frumoase. Ce facem noi în carantină? Ne-am luat această carte, care este foarte drăguță. Și pictăm. Unde este pentru el? Ce faci acolo? Eu unde să pictez. Da, doar că aceea este pictată deja, mami. Poți să o arăți. Întoarce invers. Așa. Wow! Foarte frumos! Da. Foarte frumos ai pictat. Și mai ai aici câteva foi pe care le-ai pictat. Și aceasta. Vreau să mai pictez. Și Unde? aceasta. Și aceasta. Sunt foarte drăguțe. Mama, Da, mama. este Renault. E Renault? Da. Este Renault, mama. Bun. Gata, ai terminat? Încearcă să mai pui cu pensula. Nu mai vărsa. Hai. Mai ai ceva pe acolo? Uite, dăm și mie. Uite așa. Nu mai este nevoie de apă. Dario, nu mai este nevoie de apă. Tot vrei să pui. De la mama. De la Dario. De la Dario. Dario o să pune apă acolo în toate biluții. Vrei să pui peste toate biluțele? Da. Bine, hai, pune. Gata, este suficient. Mama, Ai văzut? E mai frumos să dai cu pensula decât să vezi toată apa. mai vrei? Păi nu mai putem să mai punem pentru că deja am terminat ce aveam de făcut. Vreau! Mai vreau, mama. Te rog. Hai să încheiem aici. Că ne ajunge. Vine să mai punem apă. Uite, trebuia să mai pui apă peste tot acolo. Ia, uite. Punem apă. Mai punem apă. Hai că m-am distrat și eu. Pune apă, mama. Mai pune. Mai punem într-un episod următor. Cum spui? Pa, pa! Nu, papa.